Am mers, uite cum curg apele de pâine. Vorbă bătrânească spune că dacă te îmbraci repede o să cazi. Șosete racing. O tură mers încet. Nu? Civilizat. Sigur e mai ieftin decât dacă ți-o strici pe a ta. Un airbag care nu este obligatoriu. Deci știi cum se pare că ai intrat într-o cameră cu minus 30 de grade. Suferim un pic de căldură decât să suferim de durere, nu? Bam, te-ai hotărât să te apuci de circuit, ceea ce nu este absolut rău deloc. Aici vii să-ți testezi limitele, nu o face pe stradă, că poți să mor ca prostul. Aici o faci în condiții de super siguranță, ai salvare, ai pompieri, nu ai trafic. Meanwhile. E ora 6.30, astăzi mergem pentru prima dată pe anul ăsta la circuit la Adâncata. Acum suntem în drum către Balamuc, o să mergem direct cu Duba. Am pus aici în spate toate celele, mutăm în dubă, motocicleta e deja la el. Mutăm repede tot și îi dăm către Adâncata. Am ajuns la Balamuc, chiar a ținut Balamuc motocicleta afară. Uite cum arată ce-i pe ea. Acum dau seama că până și mașina indică că e totul despre racing aici. Uite ce număr are la mașină. Nu te joci, mă, profesionist. Later. Am ajuns la Adâncata. Dar uite ce nori sunt. Să sperăm că se luminează. Ne dăm azi? Da. Ne dăm, ai vorbit să iasă soarele? Nu, dar iese. Iese, nu e problemă. Trebuie să stăm să usuce pista, nu? Da. Și să iasă soare. Adică 2 ore? Nu. O oră 25. Până în 2 ore, dar nu sunt 2 ore. Mă duc să plătesc, da? Da. Hai, mergem să plătim. Am luat transponderul. Ne-am băgat la clasa C, ca să nu ne dăm prea vitej, că anul ăsta nu a mers. Ne mutăm după la B, dacă mergem bine. Uite ce de apă e pe jos. Trebuie să așteptăm să se usuce pista. Dacă te-ai hotărât să vii pe circuit, ai nevoie de niște lucruri. Obligatoriu de unele, nice to have de altele. Ai nevoie, în primul rând, de o motocicletă. Care îți recomand să fie cu carene de circuit, pentru că am venit cu carene de stradă și la un moment dat m-am dat pe jos și te costă mult mai mult decât crezi, sau poți să o închiriezi una care e deja de circuit și în cazul în care te dai pe jos, plătești stricăciunea. Dar sigur e mai ieftin decât dacă ți-o strici pe-a ta. Dar îți mai trebuie obligatoriu niște lucruri. Care sunt alea? Păi, obligatoriu este echipamentul, adică un combinezon dintr-o bucată sau din două. Eu am unul dintr-o bucată. Avem mănuși care sunt lungi, recomandat să fie lungi. Eu am căzut cu unele scurte și uite și acum semne aici. Șosete, evident. După care avem cizmele, care la fel sunt obligatorii pe circuit. Aici avem un airbag care nu este obligatoriu, dar e indicat să îl ai. Obligatoriu să ai o cască full face. Avem casca asta, după care avem aici un ventilator. E util în zilele călduroase să pui casca să se ventileze un pic, la fel și mănușile. După care avem aici o canistră de benzină. Avem niște spray-uri de lanț, de frâne, indicator de presiune. E recomandat să faci presiune înainte de fiecare intrare. Ce mai avem pe aici? Un prelungitor, un fus de curățat viziera, niște mănuși, niște cârpe. Astea sunt adiacente, nu sunt obligatorii, dar ar fi bine să le ai. Iar la motoretă trebuie să ai 2 standere și încălzitoare. Bala, sunt obligatorii la circuit standerele și încălzitoarele? Nu. Nu. Dar sunt indicate, nu? Da. Poți să și intri așa și să încălzești cauciucurile, da. Nu? Ca motură? O tură mers încet, nu? Civilizat. Deci ne trebuie standere și încălzitoare. În cazul în care vrei să intri, să mergi direct tare. Dibala, din ce direcție se pune încălzitorul? Nu din direcție, se pune la valvă, ca atunci când vrei să faci presiunea, să găsești ușor valva. Ah, ok. Ușorul de resurs, ca să se întindă bine. Da. Ba, la cât timp ținem încălzitoarele pe cauciucuri? Dacă e cald afară, o jumătate de oră, dacă e frig afară, frig, așa, o oră.
se oprește singur. De asemenea, la motoretă ești obligat să dai numărul jos, că dacă ai căzut ăla, știi cum te taie, zici că e lamă de cuțit. Mai este obligatoriu să-ți acoperi tot ce înseamnă plastice, adică far, stopuri, semnalizări, cu un power tape, din același motiv, dacă e să cazi, să nu se împrește peste tot, să le țină power tape-ul ocupate. În rest poți intra cu ea fix cum vii de pe stradă. A few moments later. Hai că se usucă pista, o să începem așa ușor, ușor să ne echipăm. O vorbă bătrânească spune că dacă te îmbraci repede o să cazi. Deci o luăm așa ușor, ușor. Băi, cam așa arată airbag-ul. Are o protecție pe spate. E destul de incomod, ca să fiu sincer. Doar că dacă, Doamne ferește, este dai pe jos, se umflă aici, aici. Adică să sperăm că n-avem nevoie de el. E destul de greu de pus, adică durează un pic. Bănuiesc că e și destul de călduros. Da, na, mai bine să fim în siguranță, să suferim un pic de căldură decât să suferim de durere, nu? Doamnești? Ne-am luat și niște șosete alcuro și așa tot alpine. Să se asorteze, bă, dar nu te joci, frate, astea sunt șosete racing, adică nu e de joacă cu ele. Nice. Am făcut 28 de kilometri la tura asta. Numai bine de încălzire. Gata, am avut prima intrare. De obicei, prima intrare se face așa de recunoaștere, mai ales că anul ăsta nu a mers, uite cum curg apele de pâine. Anul ăsta nu a mers deloc, am zis să ne acomodăm un pic cu motoreta, a mers pe stradă, dar oricum a mers foarte puțin, n-are nicio legătură. Așa că am dat-o de plimbare, nici m-am uitat ce timp i-au ieșit, irelevant. Se și usucă pista, e bine. Ce nu am zis și sigur îți trebuie pe căldurile astea, un prosop să te ștergi pe față, sigur îți trebuie. Ar mai fi o treabă, că dacă nu ai boxă, e destul de mare deranjul, că ar trebui să stai afară, probabil în spate, în parcare, și îți trebuie un cor. Dar oricum îți recomand să duci la cineva în boxă care să te primească contra a 50 de euro, pentru că e diferență de la cer la pământ. Ai unde să-ți lași acaretele, e total altceva. Să stai pe soarele ăla în parcare, sub un cort, crede-mă că e fain. Uite și varianta de cort, în care vii și stai în parcare. De ce bine arată motoreta asta? E un oarecare disconfort, că na, mai ales când e foarte cald, te cam sparge. Revin cu update ce e absolut mandatory să ai în zilele astea călduroase, un astfel de ventilator. Deci face minuni. Deci știi cum se pare că ai intrat într-o cameră cu minus 30 de grade după ce dai drumul ăsta. Mamă, e extraordinar de bine. Ne-am dat jos echipamentul să ne relaxăm un pic. Am și alimentat, dar doar 5 litri, pentru că după aia devine prea grea și se mișcă motoreta. La curs e bine să fii pregătit cu doape de urechi dacă ții la urechile tale. Dar e bine să le și porți. Eu acum le-am găsit. Na. Da, e bine să le ai. Și cred că și dacă le ai în cutie acolo, cred că tot sunt bune. Ba. Hai să vedem cum îi dăm intrarea numărul 3. Până acum a mers foarte frumos, foarte elegant. Mamă, ce blană e cu doapele astea de urechi. Ziua la după ieșire, ce temperatură avem? 70 de grade, e acceptabil. Merge mai sus, nu? Da, 80. La 80 e maxim? E ok. Ia zi, la cât are asfalt? 55. Hai, e mult, e puțin? E foarte bine. 55. E prima dată când folosesc aceste doape, dar mi se pare super tare senzația. Zici că ești sub apă, ești tu acolo cu tine, mi se pare super. Plus că n-ai, ești mult mai sănătos. De asemenea, mi se pare mișto sentimentul când știi că ai airbag-ul ăla pe tine și mergi mult mai relaxat, că na, cumva te simți mai protejat. Gara numărul 4. Cam astea ar fi lucrurile de care ai nevoie la circuit. Ce zici, te apuci? Te-am convins? Măcar să le știi în cazul în care te hotărăști să vii pe aici, ce ai nevoie, ce trebuie, cât să fie bine. Hai, ne vedem la următoarele. Cheers, pa!